Salutare băieți fete și bine v-am găsit la un nou episod din Car Park Roleplay băieți fete. Ne-am reîntors să ne continuăm seria de roleplay-uri și asta. Așa că hai că nu vă țin la vorbă și hai să dăm drumul. Bun, deci am revenit și da, după cum vedeți, mașina acum chiar că e gata. Am terminat tot. Așa o să fie. M-am pus colantul ăsta maro, am scos ăla albastru, m-a ajutat Alex și mi-a scris acum vreo câteva minute, mi-a scris Claudiu că aduce el tractare și o să mergem împreună, să zic așa, acasă. Așa că da, hai să ne scoatem și noi BMW-ul. Deci am scos numerul după el să n-am probleme cu poliția, să zic așa. Și hai să o scoatem de aici. Eu băgăm aici. Așa. Acum să sunăm pe Claudiu, ia să vedem. Alo, bă, mă auzi? Alo, da. Na, bă, hai că poți să vii cu tractarea, am pregătit mașina. Da, ia prieten, vezi că avem o mică problemă. Asta are cam puțin cai și să vedem dacă trage. Că alelalte le-am la service, toate. Și asta am luat. Dar hai că vedem. Na, bine, hai că vedem. Hai că acum sunt aceea la vecinul. Bine, hai. Hai, fac. Hai că acum am ajuns, stai așa, să închizi garajul. Bine, bagajele le-am pregătit. Sunt în mașină, sunt F10. Gata, ai pregătit-o? Bă, da. Ia prieten, n-are rost să mai bag, pentru că dacă o bag, nu cred că o să mai urci mașina. O las aici în drum sau o dau Păi da, pe până gata. în... Bine, poți să deschizi alea, hai că încerc să o pun eu. Bine. Hai că vedem ce iese. Poate zic că asta e cam în joasă și cred că o să atingă. Acum vedem. Ce o fi. Așa, să nu dăm aici. După cum am zis, că atinge bara. Și așa e muci, pădă de sub. Mă. Bă, nu vrea, bă. Ia. Nu știu ce să facem, dacă e... O dau eu în Nu, partea că asta patinează, nu că patinează. Cum să o bag faci? aici la bordură, să urci. Undeva Da, unde vedem. trebuie să fiu fan. Băi și fete, revenim. Și da, a reușit până la urmă. Am băgat-o cu botul. O ridicat Claudiu de ea în sus cum am reușit, așa ușurel. Și na. Și na, Claudiu, ești gata să mergem? Eu sunt gata, acum vedem cum trage și asta. După tractarea. Mă duc în față sau te duc? Eu o să merg mai încet, ca în limită de viteză asta. Da, și eu trebuie să mă duc să-mi bag benzină. Dar tu poți să te duci, dacă ai benzină poți să te duci. Eu am full-ul. Na bine, hai, ne vedem. Dacă e ceva așa, astea zic cu ăsta, ce-o fi? Bun. Haide, du-te. Așa, gata, băi și fete. Hai să mergem, ne punem la drum. E cam seară când plecăm noi. Mamă, ce merge nebunia asta. Nenea, m-au pe stație. Da. Băi, am plecat direct cu a doua, în a întâia de-abia plecat.
I-am dat a doua. Da. Bine, asta e cea mai slabă, cu asta căram doar mașini de alea, cum ar fi Smart sau astea. Că asta e cam aproape nu adus acolo și nu prea am făcut noi ce trebuia. Că ne-am avut niște timp. Înțeleg. Eu îi dau tata ca motorul W16 pe ăsta. Că tu nu le-ai pus. Bravo. Încă. Tu mi-ai pus motorul ăsta mare. Cât ai zis mă caia? O Bă, 1000 și ceva de caia acum am, nu? La ta, Da. undeva pe acolo, ceva genul. 1000 și Aproape 1000. Da, cât ai avut tu între 6 și ceva de cai? 600 și ceva. Da, am avut motorul ăla Da, pe V8. Motorul tău normal care l-ai tu acum, W16 vine cu 1000 de cai și dacă ai avut în trecut 600, s-ar putea să acumuleze din trecut cu acum și s-ar putea să ai 1600 de cai. E bun. Acum eu știu, Deci asta o să-ți Bă. bine, fete. 1600 de cai am pe asta. ia pe... Bă, deci ia fi atent. Azi îmi vine mașina, Ce mașină? e perfect, că e ceva pick-up. Ia uite. Bă, vezi că m-am oprit aici la benzinerie. Ok, hai că eu stau mai la seama, că eu merg cu ochitul și ceva. Hai că aici mă fac aici full-ul și pe aia. Mergem. Dar tu pe siguța asta câți cai? Am vreo 300 și ceva, 306, am făcut are stage 3. Unde e aia? Uite aici. Știi? Bun. Bine, acum pe F10 am stage 5, nu? Da, stage 5 am pe ăsta. Ceva de gen. Păi în normal o avut stage 3. Ce știu, mi-ai zis. De că la tine e maxim stage 5. Nu știu, la motorul ăla. Na, mergem? Da, dai tu în față că... Na, A, bine. am plecarea mai greu pe acolo. Ai talat acum. Am A luat-o plecat. în întâia. Cum am plecat vrei? M-am dus. Ca să vezi că după aia, după ce îți lasi mașina, m-am întors aici înapoi la Constanța și m-a pus de treabă la mașina asta. Și pe aia vii cu pick-up-ul. Și... Da, dar după aia o să mă întorc înapoi, că aici am locul de muncă, gen. Da, aici vin mereu cu tirul. Bine, Da, și dacă- tu ești obișnuit deja pe drumul ăsta, eu nu. Da, știu când e colț și când nu e colț. Acum nu e la ora asta, că Hai că s-o mai oamenii sunt luminat. în oraș. S-o mai luminat. Bine. Dar ia fi atent. Dacă vrei, poți să-ți dau eu ție casa aia care am fost în zona aia, la munte acolo, unde ai fost tu să-ți vezi fonda aia. Stai la aia acolo, până ții tu altă casă sau vii la Constanța înapoi, tu știi. Bă, nu m-am gândit să-mi iau casă, tot la service stau acolo. Bă, Bine, am ți-am zis, 400. ți-am zis că poți să stai la mine acolo, că, na, eu nu mai stau, ai dita mai locul, ai garaj, ai tot ce trebuie, și ești și puțin mai aproape de garaj și drept. Puțin acolo. Bă, am avut 416 la oră. Dar vezi, poate lasă mai încet că nu s-a așezat bine softul și asta. Da, bine, hai că las mai Pe aia nu vreau să stau eu să nu încep la ea o grămadă. Oh shit, hai că a venit curbă, bă. Am dat de curbă, dar am pus frână, mă, cu noroc. Bă,
Dacă erai acolo cu mine și cu Alex, chiar te căcai pe tine de lucruri. Omul n-a mai luat curba. S-a dus pe banda Știu cealaltă. că asta... La el problema e că nu mai ia curba, trebuie să vezi direct înainte. I-a mai zis, bă, lasă-mă și eu, frate, că urmează curba, el nu, că dă tare. Trebuie ca să ne cu viteză. Bine, și mie îmi place să merg, dar când e vorba de astea, nu. Oh, shit. Se crede ca pe mine pe spirit. Bă, și nu a mai fost de mult. Știi că ai avut ăla unde erai tu la fier... Oh, shit. La fier vechi. Unde? Da, la fier vechi, acum stă ultimul acolo, da. O să mă duc dacă vreau. N-ai. Dar dacă vrei, mai trecem pe acolo, nu știu. Eu am ajuns în City 1. Eu mai am inițial și ajung și la curba aia, că am zis că am greu cu limita de viteză. Eu aia am dat până la 416, mă urmă, și 400 și... Eu am 130 de limită viteză. Bă, hai că ne oprim la Mec. Te aștept la Mec. Da. Așa. Hai că mă opri stația. Și da, îl așteptăm și pe Claudiu să vină. I-am dat cu nebunia asta, mă mir cum încă ține, mă, băi, mișto rău mașină, nu știu ce să zic. E belea de tot. Și da, hai că îl așteptăm pe Claudiu să vină. Bun, deci acum ar trebui să vină Claudiu, uite că îl văd. Ia. Cațaș. Ce lăsată-i mâncațaș. Las-o, bă, aici undeva. Gigele. Bă, ce lăsată joa așa de bot? Asta? Da. Asta aia? În cam greutate, pe spate și se lasă pe băt. Normal trebuie să lasă pe spate, dar să lasă pe băt. Hai, că am înțeles. Eu n-am Ce arcuri. logică e asta? N-am arcuri aici. Sunt foi. Gen, nu știu cum să spun eu ție. În fața am arcuri și se lasă căcatele astea de arcuri și de aia. Na, hai Dar să cum? luăm ceva și după aia mergem. Asta mergem direct acasă. Bă, să vezi ce merge, Hai, să vezi ce merge, mă, nebunia asta mea. E la... 416 am avut. Da. Dar am test te întreb. Tu ți-ai luat măcar o vinietă sau de alea? Da, mi-am luat robinetă, am avut-o aia de la o grămadă de timp. Mi-am făcut-o pe 10 zile. Vezi? Nu știu. Bă, da, la mine tractarea asta consumă o bună ziua. E multă lume pe aici, da. Bă, hai să zic ceva la urechi. Ce? Ăsta-i nic. Ăsta-i nic. Wow. Rasistule. Hai să vedem pe el. Uite ce. Bă, e fain pe aici, s-au schimbat multe când am fost ultima dată. Era... Ăsta, nu era așa de mare locul și astea. Hai seama, frate. Haide să dai comandă. Na, du-te ce tu, vrei? ia ceva, eu aștept aici. Ia tu ce vrei. Îți iau și ție ceva? Da. Îți iau ce-ți place ție și urmă. Și ai adus? Ai adus? Bun. Da. Ce dat aici, așa urmă? Shawarma cu de toate, și eu mi-am luat un kebab. Bun, las că-l mânc ăsta acasă, hai să mergem. Mai stăm? Mai stăm puțin. De luna viitoare mă bag la dietă. De ce? De pătrățelele astea trebuie îngrijite pe la mea. Nu știi cât este. Wow. Ești bun. Hai, merg. Na, hai să mergem. Bă, am uitat să zic că Dubai e aproape gata. Într-o lună o iau. Tuba aia care ai făcut-o, aia care a fost ruginită și aia. Dacă nu mai ai talon și acum o fac, iau talonul și pot să cer cu acolo.
Na bine, hai bă că ne vedem acasă. La serios la mine. Ok. Dar vezi că am stația oprită. Bine, și eu. Așa, ne pornim înapoi pe drum. Băi, nebunie, mă, cu asta. Cu doi merge nebunie. O las mai ușor că aici vine curbă. Bun, deci acum trebuie să vină Claudiu. Îl așteptăm să vină. Am lăsat mașina aici. Uite că l-aud ea. Că acum trebuie să vină. Hai că am scos mașina de pe tractare și Claudiu a zis că vine imediat. Nu știu ce face. Organizăm mașina. O să bag și evident. Că de-aia am lăsat-o pornită. E gata. Am adus besile acasă. Amândouă. Frumos. Acum trebuie să vină și Claudiu, că zis că face nu știu ce. Mana, îl așteptăm cu bine. 20 minutes later. Bă, da, mă întreb, mai vine oare ăsta, mă? Ia. Uite-l că vine. What the fuck, și-o luat. Ia zi. Ce e mă nebunia asta? Toyota? Toyota Hilux 2.8 diesel. Rupe. Frumos. Băi, mișto. Lol. E de muncă oricum. Păi îmi dau seama că scrie construction vehicle. Asta stai și. Bine, poți să folosești mai multe chestii, nu numai asta. Da, dar problema e roțile astea ieșite și trebuie să le modific eu. Și să nu fie așa ieșite pentru că pot să mă răstorn așa pe aia și de-aia. Nu prea ai cu, că n-ați late și astea, da. Dacă zici tu, fain, nu? Da, da. De asta am așteptat, de asta am așteptat virare. Ce? De asta am așteptat atâta. Da. Ești bun. Na, bine. Oricum e fain, mișto. Bă, oricum... Dar trage, e puternic. Oricum mâine mă apuc să mai Da? fac câte ceva la E36. Așa. Și în rest, nu știu, văd eu ce mai fac.
Bă, da, aș vrea și să-mi iau un E36, dar nu găsesc, frate, găsesc numai de astea așa mai ruginite mai astea, ceva e pachet F3. Nu prea se mai găsesc comune, că-s vechi. Știu, da. Gen după ce mi-au eu Raptorul, adică na, ți-am zis ce forul, că mi-au Raptor, mi-au și după ce mi iau pe ăla, poate găsești și un E36 ăsta sau un E46. E Că 44 mai sincer, gătești, de bă. când nu mai am BMW, e cam dor. Ai zis că mâine vii cu nu știu ce, nu? Da. Cu Raptor. Bine. A, cu Fordul? Da, vin cu Ford, vin cu Raptorul. Na, nu știu. Mi-a mâncat banii și ăla, că am dat-o numai de bani pe el. E, na, îți Deci, dai sincer, seama. Raptorile scumpe în general. bă, da, de când lucrez pe tir și au intrat campaniile astea cu agricultura și astea, bă, am făcut o grămadă de bani. Că e bun. Și mă gândeam să-mi iau un service la Constanța. Știi? Dar nu prea am, gen, știi cum e și serviciul ăla care l-am avut noi? Aș vrea să văd dacă o să-l iau, gen înapoi. Dacă pot să-l iau, e perfect, știi? Vedem. Oricum, Stai. poate îți găsești un loc de muncă. Bă, nu știu. Cât e ceasul? Cred că trebuie să mă duc. E destul de târziu. E destul de târziu, dar plus că mă așteaptă și o cursă mâine și de azi. Na, bine, hai. Duci. Hai, te pup, pa! Haide, pa. Ai grijă. Si. Ce-i dă, mă, nebune? Cu scârțul meu. Și da, băi, fete, cam asta a fost video cu de astăzi. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like, subscribe, share, comment. Nu uitați să vă mânați la Claudiu, care m-a ajutat foarte mult și m-a susținut în toate videoclipurile și bine. Așa. Așa că haide că am lăsat. Pa, pa.